Dorina, eu am impresia și nu mai impresia, certitudinea că tu ai o viață foarte complicată. Pentru că nu cred că este ușor să faci și teatru și film, să conduci un teatru care are o asemenea importanță în peisajul teatral, nu numai bucureștean, ci al României, cu un repertoriu complex și în condițiile în care, în epoca noastră, în care condiția actorului în general este foarte complicată. Despre lucrurile astea aș vrea să începem să vorbim. Eu mă bucur de vorbele tale și sper să interviul acesta să-l vadă cât mai multă lume ca să afle și alții cât de bine mi este când mi se spune că teatrul merge bine. Încet, încet am stat, știi, de multe ori să mă gândesc ce este mai important în clipa de față în viața mea. Sigur că cel mai important este să fii sănătos, importantă e familia, sunt copii, dar faptul că Teatrul Odeon e în momentul acesta cum este și unde este, mă umple de mare bucurie, chiar de mare bucurie și munca noastră a tuturor și strădania noastră și uneori burzuluielile dintre noi n-au fost în zadar și iată, suntem astăzi în prima zi după concediul din 2015, pornim o nouă stagiune și are toate șansele să fie cel puțin la fel de bună ca stagiunile trecute. Asta mă bucură și abia aștept să vin să văd cum este. Dar în ceea ce te privește e complicat numai pentru că acest teatru reprezintă un mare efort de conducere și administrativ și de relația cu oamenii, dar din câte știu eu, ca actriță ești gata să depanezi orice spectacol dacă rolul, nu știu care, nu vine actorul sau nu mai vrea să joace actorul respectiv, intri tu în rol. Nu ți se pare că asta este un mic sacrificiu pentru tine ca actriță, ca vedetă, ca mare actriță, îndrăznesc să spun? Știi, acum 20 de ani, deci în 1996, când eu am dat concurs pentru postul de director artistic, pe vremea aceea director plin era directorul general Alexandru Dabija. Și s-au dat concursuri pentru postul de director economic și postul de director artistic. Eu m-am dus și m-am sfătuit cu un director artistic, cu domnul Crișan, Maxim Crișan, de la Teatrul Notara. Maxim Crișan, care era un om excepțional de bine informat, era orb, dar auzea foarte bine, avea o rețea de oameni care veneau și îl informau și cu ce roch e vii îmbrăcat la el, în așa fel, și spunea, am citit aseară într-o carte, deși toată lumea știa că el nu vede. Și m-am dus la el și l-am întrebat, domnul Crișan, uitați, să dă săptămâna viitoare concurs la Teatrul Odeon pentru postul de director artistic. Ce fac? Mă înscriu sau nu mă înscriu? Era în 96, după 6 ani în care eu avusesem Compania Artistică București. Am făcut nebunia asta și mi-am făcut un teatru particular. Deci aveam o oarece experiență și am învățat foarte multe lucruri în aia 6 ani. Și el mi-a zis, Dorina, dragă, du-te, dă concursul, îl iei, te faci director artistic. Și după aceea te gândești și tu la niște roluri, pui niște spectacole în care să joci și tu niște roluri principale. La asta vreau să ajung. Că mie îmi pare rău că nu e vorba să joci numai tu, dar din când în când un rol din marele repertoriu să-l ai... Nu mi-a trecut niciodată prin cap. De altfel n-am îndrăznit, niciodată n-am îndrăznit să-i spun unui regizor,
uite, aș vrea să joc rolul acela. Nu. Și am lucrat cu Dinu Cernescu, multe roluri, multe spectacole, cu Alexa, multe spectacole. Niciodată eu n-am îndrăznit să spun aș dori să joc, pentru că eu nu cred că actorul are o părere reală și obiectivă despre sine. Și că cel din afară vede mai bine ce i s-ar potrivi și unde s-ar potrivi, în ce rol s-ar potrivi. Ei, revenind la povestea asta, da, nu am, singurul rol principal pe care l-am și îl joc chiar de 13 ani, din cei 20, Gaițele, Aneta Duduleanu, dar care s-a pus nu pentru mine, ci pentru trupă, și bine s-a făcut că s-a pus, pentru că este un spectacol minunat, minunat. În rest, Dovadă că și rezistă. Dovadă că și rezistă și se joacă la fel de curat și de bine ca acum 13 ani. Mergi, Dio! Dumneata cu ce mergi? Treaba mea? Merge cu una goală și ce mai bine că pierde. Cucuvau, cântă cucuvai ce... Trebuie să ia pe să pierdă. Hai, bătesc ca la tine. Da, bate joc de mine, frumos să-ți șade. Dacă nu știi să joci... În general, joc mult. Nu pot să spun că nu joc. Ba chiar am colegi care sunt, cred că deja s-astisiți de câte ori mă văd într-o distribuție. Dar eu ridic la plasă. Eu ridic la plasă. Și în Habar n-am ridic la plasă, și în Obezul, Natură moartă cu nepot obez, ridic la plasă. În Arturo Ui fac un fel de ipochimen, joc, dar asta pentru că exact cu 5 zile înainte de premieră a fost La asta mă refeream. un accident pe scenă, cu accident din punct de vedere psihologic, psihic, relațional, nu accident fizic. Și un actor a ieșit din distribuție și a trebuit să fie înlocuit și după 2 ore s-a găsit că cea mai bună soluție este Te-ai găsit în travesti. M-am găsit să mă trezesc în travesti, da? În Casanova am rolul reginei împărătețe Caterina. Dacă te-a pus să scapi pe jos o batistă când te ridici, eu nu mai sunt pe scenă. E așa de mic rolul, dar Dragoș Galgoțiu a venit la mine și a spus: doamnă, rolul e foarte mic, dar am nevoie de dumneavoastră. Și am citit scenariul și, într-adevăr, face bine o directoare grasă în Caterina cea Mare. Și îl fac cu dragoste și cu plăcere. Chiar vreau să spun că pentru Dogsborough din Arturo Ui, întâi am spus: Dragoș, vreau să știu cât text este, exact. Am văzut că nu e text mult. Am învățat textul, asta se întâmpla marți și sâmbătă a fost premiera. Și am avut prima repetiție. Și am văzut cum stă toată lumea la culise, inclusiv tehnicienii. Să vadă minunea. N-a mai scos nimeni o vorbă. Că, nu știu, a venit îngerașul și a zis: gata, trebuie să salvăm spectacolul. Și a vorbit el pentru mine. Da, astea sunt o mulțime de satisfacții. Să spun drept, încep să am îndoiel că pot să mai duc un rol mare. Eu știu, mai mai putea. Între Don și Denezi, un soldat trecea într-o zi. Mergeți încă nu hai hui în permisia satului. A umblat, a tot umblat, de-ar ajunge odată în sat, căci a foarte mult umblat. Eu zic că trebuie să încerci. Păi, Cristina, n-a venit nimeni să spună: vreau să pun cu tine nu știu ce. Ba da, a venit odată, dar să punea la Teatrul Național.
Iar cu filmele, a fost o perioadă în care am filmat mult, apoi au fost după Revoluție, perioada asta teribilă a tinerei generații care nu are ochi pentru bătrâni sau nu are nevoie de bătrâni. Și la un moment dat, când am fost chemată să joc, cu mâna pe inimă spun și nu mint, m-am întrebat, Doamne, oi mai putea? Oi mai ști? Și uite că da. Și m-am bucurat că a fost bine. Da, m-am bucurat că a fost bine. Chiar am făcut acel mini, așa, filmuleț cu Coca Blos în regia lui Emanuel Pârvu, pe care l-am văzut acum câteva luni. L-am făcut de vreo 2 ani, cred, noi. Și chiar e bine. Și chiar suntem buni amândouă. Da, ăla este un film pui cartofi prăjiți și o cola, sau eu citez aproximativ titlul, dar e un film frumos și relațiile dintre persoane oameni, sunt interesante. Auzi, oare n-ar fi bine cu puțin iaurt? Ia mâna. Mama. Lasă-mă! Ia mai lasă-mă cu te rog, știi, și cu nu pune mâna! Gata! Nu ridica tonul la mine. Ba ridică, m-am săturat, gata! Nu te ține nimeni! Mă ține nepoata mea! Dacă tot te ține nepoata ta, ar fi trebuit să spui să nu stea atâta la soare sau să-i spui măcar să-și dea cu cremă. Dar de ce nu i-ai spus tu, da? Că tu faci regulile. În viețile noastre tu faci regulile. Eu fac regulile? Da, da. Eu fac regulile? Da. Am ajuns la vârsta asta să nu mă pot înțelege cu nepoata mea și tu îmi spui mie că eu fac regulile. Ziceai că să spun ceva de feciorul tău? De ce n-am învățat-o românește? Dar de ce n-a învățat-o fiica ta românește sau a fost preocupată de cariera ei, măreață? Păi da, ca mâine, poimâine să nu-i zică feciorul tău că o e întreținută. Hai, termin, astea-s prostiile voastre de la țară. Nu i-a spus niciodată nimeni nu i-a spus că este întreținută. Oamenii se ajută între ei, se sprijină între ei, ai înțeles? Noi așa ne-am învățat, să ne sprijinim, să ne ajutăm, nu să strângem averi, bani. Păi de ce că totul din cauza mea au plecat? Că o fi plecat din cauza mea. Au plecat pentru că așa au hotărât ei. Nu! Au plecat pentru că tu ți-ai împins fata de la spate să muncească, să strângă averi, bani. Au plecat pentru că băiatul meu o iubea și nu vrea să o lase singură. Au plecat că nu mai puteau să trăiască în presiunea în care tu îi sileai să trăiască. Nu e adevărat. Au plecat pentru că vreau să trăiască singur. Nu. Au plecat pentru că așa ai vrut. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Acum suntem destul de aproape de premiera filmului lui Dan Chișu, București Non-Stop, în care un film făcut cu multe personaje, cu multe destine care se intersectează. Și unul dintre destine este destinul tău, chiar destin, ca să spunem așa, în care îl ai partener pe Besoiu. Da, m-am bucurat foarte mult că am jucat cu Jimmy Besoiu, foarte mult. Un actor care îmi place și știi, când joci lângă cineva care e foarte bun, devii și tu foarte bun. Nu știu, eu n-am văzut materiale filmate, dar m-am simțit bine, m-am simțit foarte bine. Fiind vorba de 2 oameni care sunt căsătoriți de foarte multă vreme, că el este destul de... e bolnav, dar și stă în pat, ea îl îngrijește și e relația asta de love and hate care se petrece în cuplurile... În mai toate cuplurile. În cuplurile care rezistă vremii. Suntem aici singur cuc. O să murim de foame. Păi cu toți vecinii din bloc te-ai certat din cauza maidanezilor ăia ai tăi care l-au muscat pe japonez. N-are cine să ne dea un pahar cu apă. Păi dar și ce să fac? Să las să-mi moare căței? Cum adică să... Și ce, toți l-au mușcat pe japonezul ăla? Unul singur l-a mușcat. Personal însă am avut o satisfacție, fiindcă acolo ești o mare amatoare de căței.
Ceea ce mă gândeam cum te-a convins Dan și cum a intrat în foarte bine în pielea unei iubitoare de căței, ceea ce nu stă în caracter. încă joc bine. Nu, eu n-am, Doamne, iartă-mă, n-am nimic cu căței, ba, ești martoră că pe vremea când în vecini erau o grămadă de căței, le găteam cățeilor. Și acum când sunt la țară, în vacanța asta, eu nu pot să arunc o bucățică de pâine sau ce rămâne rest de la masă, pun într-o oală și dau cățeilor din vecini. Dar pe mine m-a mușcat odată un cățel și de atunci a luat frica de căței. Ce să fac? Și de unde știu ei că e de la scara noastră sau de la scara aia altă? Și la urma urmei, ce mă dracu căuta japonezul în România? Păi poate avea omul treabă în România, la București. Pe strada noastră. L-am mâncat în curs să vină în România. Așa-i trebuie. Aolea, măi, femeie, omul ăla a murit. Păi da, asta înseamnă să mi moare mie toți căței. Să-l găsească pe ăla care l-a mușcat și să-l condamne pe ăla. Ce perspective ai în film? Se mai ivește ceva? Mai știi ceva care... Adică ai contacte cu regizorii care ar dori să ți ofere vreun rol? Asta e urât în partea lor, trebuie să vadă interviu. Ce să zic, aștept Hollywood-ul. Da. Că Îl aștept din nou pe Coppola, cu care ai lucrat. Din nou pe Coppola, da. Din nou pe Coppola, din nou pe Costa Gavras Da. și din nou pe Mick Davis, unde am obținut rolurile fără să dau probe. În urma, ei n-au dat probe cu oamenii, ci au vorbit în 2-3 rânduri. Am stat de vorbă. Și așa... V-ați cunoscut și și așa- au intuit că e bine. E bine pentru acel rol. Da. Da. E un lucru și un lucru care te umple totuși de mulțumire, că cred că la o anume vârstă nu mai e foarte plăcut să te cheme la probe și după aia să spună nu ne dați dumneavoastră telefon, vă dăm noi dacă sunteți. Da, e adevărat, e adevărat. Imediat atunci, după anii 90, am dat foarte multe probe de film. Bărbatul meu murise, o duceam destul de greu și orice rol plăcut și bine plătit, nu bine plătit, era benefic și era la fix. Și am dat foarte multe probe de film. Din păcate nu le-am luat pe toate. Cel care mi-a plăcut cel mai mult, dar nu s-a mai făcut filmul. Am primit un telefon la Castel Film pentru un film în limba rusă, cu actori ruși. Și asta mi-a plăcut la nebunie și mi-am pregătit, eu știu, o strofă din Lermontov, Și ai zis că din Fugaro. Așa. Și am zis și strofa aia și am mai inventat eu și niște vorbe și... și toată lumea era foarte plăcut impresionată. Din păcate nu s-a mai făcut filmul. Da, eram încă sub imperiul filmelor rusești, marelui cinematograf sovietic, care ne servise atâtea filme bune. Da. Și acum să fac filme bune, sigur că și extrem de multe comerciale, la ei vorbesc, dar la noi ajung mai puține pe ecran. Bun cinematograf. Aș mai vrea să vorbim puțin așa, în general, spuneam la început, de condiția actorului la ora asta. Mie mi se pare o viață grea, ca o viață grea actorii. Ies foarte mult și pe porțile școlii, nu-și găsesc de lucru, și foarte multe trupe încropite care nu și-au locul să joace. Mă rog, spațiile neconvenționale nu sunt rele, dar nu-i bine să fie numai în ale. Nu știu ce să spun, orice aș spune cad prost. După opinia mea, sunt prea multe școli de teatru. Este o supraproducție de actori. Sigur că niciodată teatrele stabile nu o să poată să absoarbă așa un număr mare.
Sigur că foarte mulți se duc în alte meserii care au apărut acum, purtători de cuvânt, public relations, mai știu eu ce Dumnezeu, televiziuni. Și totuși sunt foarte, foarte mulți care ies pe piață. Cred că este metoda asta care e acum în institutele de teatru, metoda de la Bologna, cu 3 ani de învățământ, cu 1 an de masterat și după aceea doctoratul, nu cred că este foarte bună. Mă uit la copiii care ies, trebuie să fie foarte înverșunați, să ajungă, cum e Marius Manole, ca să ajungă să-și facă un nume și o carieră. Dar el a jucat până s-a îmbolnăvit. Trebuie în primul rând să aibă vocație Trebuie să aibă vocație, și putere. mare putere. Știi, totdeauna, nu știu cum, Doamne iartă-mă, la Auschwitz scria munca te face liber, la institutele de teatru ar trebui înscrisă frazele acelea din Pescărușul pe care le spune Nina Zaregnaia în legătură cu suferința pe care ți-o dă scena. Scena este teribil de necruțătoare. E de ajuns să treci de la dreapta la stânga și să vezi dacă omul ăla are ce spune pe scenă sau nu are ce spune pe scenă. Mai este sistemul ăsta administrativ. Uitați, la mine, la noi în teatru, suntem 39 sau cineva a plecat, 38 de actori. Angajați în schemă sunt 147. Ăsta este, pe lângă ei sunt, deci pe lângă actorii ăștia, sunt atelierele, cabiniere, administrativ, femei de serviciu, plasatoare, 147 de persoane. Ca eu să pot să mai angajez pe cineva, trebuie ca o persoană din aceste 147 să plece sau să moară. Nu am voie să angajez cu post și cu concurs. Da, cu carte de muncă. Cu carte de muncă, da. E foarte greu de presupus că acești copii își vor găsi loc ușor. Că de găsit își găsesc loc. Eu am o actriță pe care am văzut acum 3 ani de zile. Teatrul Odeon are o actriță pe care eu am văzut-o, e vorba de Sabrina Iașchevici, am văzut acum 3 ani de zile sau 4 ani de zile la Gala Hop și mi-a plăcut enorm. Și e foarte bun. Și e foarte bună. Am fost la Piatra Neamț, i-am spus nu am post, mai așteaptă și în clipa în care s-a pensionat cineva, am putut să o angajăm. Nu pentru toată viața, pentru o perioadă determinată, că n-am altfel cum. Și face foarte bine în trupă și e foarte bună și trage toată lumea de ea și trag și independenții de ea și nu e singura. Și de Toni Zaharia, și de Silvian Vâlcu. Eu mă refer la copiii ăștia. O am pe Ruxandra Maniu, care a făcut tot așa o față foarte bună la Gala Hop și o persoană solară și pozitivă și care o să facă lucruri foarte frumoase în teatru. Dar sunt și foarte mulți care termină și pentru care pot să bag mâna în foc. O să treacă multă vreme până când să-și găsească un rost. Asta mie mi se pare că face parte și dintre abilitățile și talentele tale ca directoare de teatru. Adică ai flair și știi să descoperi niște talente tinere și să dorești să împrospătezi colectivul în măsura posibilităților, ce e drept. Să știi că nu am... ai mulți actori tineri. Foarte mulți. Cred că este cea mai bună. Andrei Șerban spunea că este cea mai bună trupă de tineret din București, în clipa de față. Și da, e adevărat, noi am luat decât după ce am probat în cel puțin 3 spectacole și multe turnee în țară, Cristina.
turneele, omul la drum se cunoaște. La restaurant după spectacol, la opririle cu autobuzul prin campinguri. Și așa cunoști omul. Și lucrurile se decantează. Și începi să vezi dacă îți aduce beneficiu sau dacă îți strică. Asta să înțeleg că nu numai talentul contează în alegere, ci și calitatea umană. Măi, aș vrea să cred că nu mă înșel. Da, acum oameni suntem, nici eu nu pot să bag mâna pentru mine în foc niciodată. Eu cred că pentru tine poți băga în foc mâna și mai ales când cariera ta este atât de plină și în continuare... Știi, am ajuns să simt fericire în mine și căldură interioară așa, dacă pot să fac un actor fericit distribuindu-l, nu eu, regizorul. Știi, toată lumea crede că eu fac distribuții. Nu fac, eu sugerez. Și una din condițiile pe care le pun regizorului care vine să colaboreze cu Teatrul Odeon este să-și aleagă distribuția cu oameni din Teatrul Odeon. Nu vii să pui Romeo și Julieta dacă n-ai Romeo și Julieta în teatru. N-are rost. Așa că putem spune că ești un personaj de nădejde pentru tineri și sper ca acești colaboratori ai tăi să aprecieze asta. Eu sper că apreciază nu numai tinerii din teatru, sper că și cei din afară realizează că eu nu mai am ce câștiga. Cristina, am 75 de ani, am jucat, mulțumesc, am iubit, am urât, am fost fericită, am fost nefericită. Mai mult decât să mănânci cu un stomac, nu poți. Am cămara plină cu conserve, fac cu plăcere totul. Gătesc cu plăcere, fac conserve cu plăcere, am grijă de nepoată mea cu plăcere, viu la teatru cu plăcere. Deci nu trag pentru mine mai mare bucurie decât să fie apreciat teatrul datorită nouă tuturor, că, Doamne ferește, nu sunt eu singură. Și din fericire am o echipă cu care lucrăm, iacă de 15 ani. Același contabil șef, același jurist, același secretariat literar, se mai împrospătează, învață fetele, pleacă în altă parte la bani mai buni. Ce se face? Asta e inevitabilă. Absolut. Dar mă bucur pentru că asta înseamnă chiar o viață și o carieră împlinită atunci când faci lucrurile, faci meseria cu atâta plăcere și cu atâta dedicație și mi se pare o notă foarte optimistă pe finalul acestui interviu. Îți mulțumesc mult! Și eu îți mulțumesc! Care-i treaba ta, mă? Taci din gură! Haide! Dar nu vezi de soțul matale? Auzi, tu să nu zici mie ce să fac, da? Ia lasă-mă în pace, domnule!